În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Iubiți credincioși, sărbătoarea de astăzi se dorește o rememorare a unor aspecte istorice. De asemenea, se dorește a fi un moment în care trebuie să cugetăm la românism, n-aș putea să zic naționalism, și de asemenea, pentru că este o sărbătoare religioasă, trebuie să cugetăm cele duhovnicești. Dar sărbătoarea de astăzi are conotații istorice, naționale și în același timp și duhovnicești. Sărbătoarea de astăzi se vrea un moment din istoria neamului. Sărbătoarea de astăzi vrea să reprezinte neamul însuși și în același timp credința neamului încununată cu jertfa mărturisirii prin sfinții pe care îi avem, sfinții români, îndeosebi sfinții mărturisitori ardeleni pe care îi prăznuim astăzi. Este vorba de doi călugări, ieromonahi, cuvioși, Visarion și Sofronie. Este vorba despre un mirian, mucenicul Oprea, și este vorba despre doi preoți, Ioan din Galeș și Moise Măcinic din Sibiel. Sfinți români, cu excepția Sfântului Visarion, care era de neam sârb, dar care s-a identificat cu cauza românească și ortodoxă de la începutul secolului XVIII. Momentul istoric este cel de a rememora istoria Transilvaniei, când sub ocupație ungară, austro-ungară, am fost obligați noi, creștinii ortodoxi și români, să ne unim cu Biserica Romei. Printr-un act fals, un document pe care îl puteți găsi în cărțile de istorie și care veți vedea că într-un fel suna în românește și altfel suna în ungurește și în latină, și că semnăturile au fost adăugate la acest document, adică el n-a fost semnat de români. În același timp, teroarea care a fost administrată românilor ortodoxi din Transilvania, culminând cu momentul în care generalul Adolf Van Bukov, trimis de Maria Tereza, în anii 1760-1761, a dărâmat cu tunurile
peste 300 de biserici și mănăstiri ortodoxe, parte din ele cu tot cu creștini în lăuntrul lor. Și de asemenea un moment istoric când sfinții pe care îi prăznuim astăzi au fost închiși, majoritatea în închisoarea de la Kufstein din Austria, și care s-au săvârșit cu moarte martirică, mărturisindu-L pe Dumnezeu, pe Mântuitorul Hristos, credința ortodoxă, adică credința cea dreaptă, și numai puțin identitatea neamului. Deci, iată câteva repere istorice pe care n-avem dreptul să le uităm. Dimpotrivă, trebuie să le rememorăm măcar o dată în ziua de 21 octombrie a fiecărui an. Dar sunt atât de actuale momentele istorice trăite acum aproximativ 300 de ani, pentru că se continuă aceeași atitudine. Nu mai suntem sub ocupație austro-ungară, ci probabil suntem sub ocupația comunității europene, care nu vrea altceva decât a vrut Imperiul Austro-Ungar în ceea ce ne privește. Nu se mai dărâmă bisericile cu tunul, dar se dorește ca biserica să fie dezonorată și pusă la punct, cu ghilimelele de rigoare, și dacă se poate, să tacă, dacă nu să dispară. Și să știți dumneavoastră că sunt și astăzi oameni sfinți care se luptă pentru credința ortodoxă, pentru neamul nostru, până în a jertfi viața și a se dărui total atât lui Dumnezeu, cât și țării noastre. Evenimentele din ultima vreme din țara noastră, respectiv din Transilvania, demonstrează încă o dată, iubiți credincioși, că ceea ce vă spun eu acum este valabil. Și dau singurul exemplu, Roșia Montană. Și înțelegeți dumneavoastră că sunt forțe dincolo de noi care probabil vor reuși să facă ceea ce au reușit străinii acum 300 de ani. La Roșia Montană se dărâmă și biserici. Se strămută nu numai vii, se strămută și morții din cimitire. Și, așa cum prea bine știți, riscăm să fim contaminați, practic, din punct de vedere ecologic, dar dincolo de aspectul ecologic este vorba despre identitatea noastră națională și despre identitatea noastră creștină.
De asemenea, și vreau să vă dau acest exemplu, pentru că el a fost doar amintit întreagăt în presa românească, în ceea ce privește proprietățile din Transilvania. Riscăm să ajungem din nou sub ocupație străină, așa cum am fost 1000 de ani, pentru că pământurile nu ne aparțin, deși ne-am răscumpărat de mai multe ori pământul nostru. Și ați auzit, spunându-se că se revendică teritorii foarte mari din Transilvania, care au fost cândva proprietățile grofilor. Dar ele au fost răscumpărate încă o dată. Și nimeni nu spune nimic și se tace și Transilvania nu mai este a noastră când este vorba de proprietate. Dar trebuie să cunoaștem, iubiți credincioși, că Transilvania este a noastră, inclusiv proprietățile. Grofii au fost români, dar care, apărându-și interesele, s-au maghiarizat și au schimbat numele, au trecut la catolicism ca să-și păstreze proprietățile pe aceste meleaguri. Deci au fost români, chiar dacă ei s-au maghiarizat și au trecut la catolici. Am să vă dau și un alt exemplu care se potrivește foarte bine. De pildă, Gherla se știe că a fost oraș armenesc. Așa se și numea, Armeniopolis. Armenii care au venit în Gherla au fost creștini ortodoxi, este adevărat, necalcedonieni, dar creștini ortodoxi care s-au strămutat din Moldova, au ajuns în Gherla și datorită ocupației austro-ungare au trecut la catolici ca să-și păstreze proprietățile. Astfel avem un caz unic în istoria poporului armean, care sunt ortodoxi. Deci la Gherla, armenii au trecut la catolici și respectiv s-au maghiarizat ca să-și păstreze proprietățile. Vă îndemn și îndemn și pe cei care mă aud pe calea undelor și pe cei care conduc și sunt responsabili de tot ceea ce se întâmplă în țara noastră, să citească o carte care se numește Pro Memoria, scrisă de vrednicul de pomenire mitropolit Bartolomeu Anania, care deslușește ce s-a întâmplat cu proprietățile și cu credința românilor, care ne deslușește foarte exact ce legătură este între Biserica Romano-Catolică și imperialismul ungar. Ca să înțelegeți că noi facem astăzi o lecție de istorie care probabil a fost scoasă din cărțile
din manualele pe care fiii noștri le au pe băncile școlii. Dar așa cum spunea mitropolitul Bartolomeu, dacă istoria a fost confiscată din școli, nu poate fi confiscată din biserici. Și măcar noi suntem datori să facem câte o lecție de istorie din când în când. N-avem nimic cu nimeni, cu credința nimănui și cu avutul nimănui. Dar în ceea ce ne privește trebuie și suntem datori și în același timp responsabili de istoria noastră, de credința noastră, de identitatea noastră națională. Patriarhul Teoctist, în cuvântul înainte la această carte, spune foarte frumos că bunătatea poporului și toleranța ortodoxiei alcătuiesc un bun cu care noi românii ne putem mândri în înțelesul bun al cuvântului. Dificultatea se naște atunci când cel de alt neam sau de altă credință începe să creadă că virtutea ta e slăbiciune și că ea poate fi exploatată în beneficiul său. Din păcate, istoria noastră a cunoscut și astfel de situații, iar ele s-au consumat atât în planul național, cât și în cel religios. Au fost momentele în care, deopotrivă, poporul român și biserica sa au trebuit să adopte poziții ferme și să arate că virtutea bunătății și îngăduinței își merită într-adevăr numele, ca una ce izvorăște din virtus, cuvântul latin, care înseamnă tărie. Iar atunci când s-a întâmplat ca virtutea unuia să fie depășită de dibăcia celuilalt, poporul și biserica sa au avut de învățat un lucru: adu-ți aminte de relele trecutului, nu pentru a urî pe cineva sau a te răzbuna, ci pentru ca ele să nu se mai repete, pentru ca niciodată virtutea bunătății tale să nu-și piardă nimic din propria ei tărie și să nu mai fie socotită drept slăbiciune. Așadar, n-avem nimic cu nimeni, dar bunătatea noastră și toleranța noastră, în calitate de români și de creștini, trebuie tratată ca atare și nu socotită o slăbiciune sau o neputință. Aș vrea să vă adaug la reperul istoric. Nu știu dacă am timp să vă spun tot ce am avut de gând. Probabil că am să scurtez cuvântul meu de astăzi. Iubiți credincioși, eu însumi, ca reprezentant al unei mănăstiri din Transilvania, am fost târât 5 ani în procese civile de rectificare a cărții funciare, reprezentând mănăstirea, respectiv biserica, arhiepiscopia noastră și, dacă vreți, statul român. Pentru că eram 3 în culpă: mănăstirea, arhiepiscopia, respectiv biserica și statul român. Deci acțiunea s-a îndreptat împotriva 3 instituții. Ca să vă puteți închipui cum se tratează încă astăzi aceste lucruri. Și ca să vă încredințez că vă vorbesc dintr-o experiență nu ușoară și foarte dureroasă.
Și vă spun aceasta pentru că generalul Bucov a distrus 300 de biserici și mănăstiri, dar nu le-a reconstruit. Atunci, în 1760, când a venit el în Transilvania, a făcut un recensământ și a descoperit că românii nu sunt catolici, că au rămas ortodoxi, chiar dacă pe hârtie erau trecuți, fără să știe ei, la catolicism. Acest recensământ este publicat, îl puteți găsi. Deci s-a descoperit că românii nu sunt catolici, au rămas ortodoxi. Dar a mai descoperit ceva, că bisericile nu erau ale ortodoxilor, erau ale catolicilor. Bisericile noastre, românești, nu mai erau proprietatea noastră. Că preoții care slujeau în biserică nu mai erau ortodoxi, că erau catolici, greco-catolici. Deci acest recensământ este publicat și să vedeți, bisericile, pământurile, adică toate proprietățile bisericii, erau catolice, inclusiv preoții care slujeau în ele, iar credincioșii români erau ortodoxi și pe aici, pe acolo mai aveau câte un preot ortodox care era prigonit. De aceea a dărâmat bisericile. Bisericile respective n-au fost translatate din Occident la noi. Proprietățile respective n-au fost translatate din Occident la noi. Ne-au fost furate, iubiți credincioși. Cartea aceasta spune că aceste proprietăți ni se fură mai departe. Și trebuie să luăm aminte. Trec la partea a doua. Vorbim despre sentimentul național, pentru că sfinții pe care îi prăznuim astăzi sunt români. Și este foarte important pentru noi și în același timp o nădejde mare că Dumnezeu, datorită mijlocirii sfinților neamului nostru, o să ne poarte grijă mai departe, așa cum știe El, probabil cum noi nici măcar nu îi intuim, pentru că trăim o stare de neputință, nu putem face nimic. Observați prea bine că suntem legați de mâini și de picioare și nu putem face absolut nimic. Nădăjduim că prin mijlocirea lor Dumnezeu va avea milă de poporul nostru. Și să trec la cele duhovnicești. Este sărbătoare religioasă astăzi și suntem la mijlocul Sfintei Liturghii. Ați auzit în Evanghelia care s-a citit că orice păcat care se face împotriva Fiului Omului se va ierta, dar hula adusă împotriva Duhului Sfânt nu se va ierta nici în veacul de acum, nici în cel ce va să fie. Care sunt păcatele împotriva Duhului Sfânt? 3 sunt. În antiteză cu virtuțile cardinale, credința, nădejdea și dragostea. Primul păcat, iubiți credincioși, împotriva Duhului Sfânt, care nu se iartă
nici în veacul de acum, nici în cel ce va să fie, este necredința sau lepădarea de credința cea dreaptă. Observați dumneavoastră de ce păcat au încercat să se izbăvească creștinii ortodoxi români din Transilvania la început de secol XVIII, de un păcat împotriva Duhului Sfânt, care nu se iartă nici în veacul de acum, nici în cel ce va să fie. De aceea n-au trecut și nu s-au lepădat de credința cea adevărată. Au știut că păcătuiesc împotriva Duhului Sfânt și că nu vor fi iertați de Dumnezeu și nici de istorie. Al doilea păcat împotriva Duhului Sfânt este ura față de Dumnezeu. Dacă observați, probabil că ordinea nu este aleatorie, ca să vedeți că lepădarea de credință este mai mare decât ura față de Dumnezeu. Ura față de Dumnezeu înseamnă să fii împotriva lui Dumnezeu și să te lupți cu El. Dar se pare că lepădarea de credință și necredința este mai mare decât ura. Am spus acum câteva săptămâni din fața acestui sfânt altar despre omul din Parlamentul României care n-a vrut să jure pe Sfânta Scriptură când și-a preluat mandatul de deputat al României și care luptă împotriva lui Dumnezeu pe față și reușește să atragă un întreg Parlament împotriva lui Dumnezeu, a Bisericii, reușind să impună legi imorale și necreștine. Iar al treilea păcat împotriva Duhului Sfânt este deznădejdea sau încrederea prea mare în bunătatea lui Dumnezeu. Deznădejdea, iubiți credincioși, este o maladie a omului contemporan. A devenit o boală, este patologia, dacă vreți, a neamului omenesc contemporan. Adică, știți prea bine că depresia, respectiv bolile psihice, sunt în top astăzi la nivel mondial. Nu mai este nici SIDA, nu mai este nici cancerul sau altele. Pe primul loc este depresia, care izvorăște din deznădejde și care a ajuns să fie patologică pentru că este un păcat împotriva Duhului Sfânt, care nu se iată și se simte palpabil, nici în veacul de acum, nici în cel ce va să fie. Acestea fiind zise, iubiți credincioși, să luăm aminte, să nu ne uităm istoria, să o cunoaștem și să nu repetăm greșalele înaintașilor noștri și mai degrabă să nu lăsăm pe cei străini de neam și de credință să ne distrugă.
Al doilea, că Sfinții noștri români sunt nădejdea vie în fața lui Dumnezeu, că nu vom pieri ca neam de pe fața pământului. Mitropolitul Bartolomeu spunea în această zi că noi stăm în fața Sfinților, iar Sfinții stau în fața lui Dumnezeu. Nădăjduim că dacă vom rămâne în fața Sfinților români și ei sunt în fața lui Dumnezeu, ca într-adevăr neamul nostru să nu piară. Și al treilea, să luați aminte la cuvântul evanghelic de astăzi, că păcatele împotriva Duhului Sfânt, care sunt necredința sau lepădarea de credința cea dreaptă, ura împotriva lui Dumnezeu și deznădejdea, nu se iartă nici în veacul de acum, nici în cel ce va să fie. Amin. Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Amin.